Bună ziua, dragi oameni! Bun găsit la un vlog cu mine, gaza voastră preferată, Alexandru. Așa. Eu astăzi o să vă arăt școala noastră. Priviți-o. Deci așa arată ea. Este înaltă, mare. Da? Vedeți? Mare. Acesta este magazinul nostru. Aici avem magazin. Așa. Noi avem altă poziție pe nord. Chiar acum vine o mașină în curtea noastră. Așa. Să vedem. O să vă mai fac și alte vloguri. O să mă gândesc ce o să mai zic. Acum nu m-am gândit chiar bine. La revedere, oameni buni!